ce am scăpat, Herr profesor s-a schimbat grozav și el la față, s-a uitat repede la vârful bastonului și scurt mișcarea, întorcându-se cu spatele la marea învârjită, l-a înțepenit pe trotuar. Apoi deodată către mine, care încă îmi țin mâna pe bătăile inimii. Ia ascultă-mă, nene, ce mă tot porți pe la prăvălii? Muzeuri serioase, n-au măgari ăștia? Ba da, și încep a enumera după Bedecker toate muzeele pe care eu nu le-am... Înțelegi? Vreau să văd de ce sunt dumnealor capabili. Păi, atunci hai la natura. Acolo sunt moderni. Nu, du-mă acolo! Hai. Ce mă tot porți de acolo până acolo? Pe celebrul Menzel al dumnealor de care fac atâta caz. Da, și mă rog de gardian să mă îndrepteze. Uite-l, Barbul, uite. Barbu face un pas mare înapoi, se încruntă, cu mâna înghis de vizier, apoi ricanează furios. Acesta-i Menzel? Doamne, sunt ridicol pe onoarea mea. Asta, mama măsii, de stupizi! Scăpăm de A doua zi, sâmbătă, pe la 8:30 dimineața, da capo con brio